Da, zi, da. Haide bă, mergem la altă bancă, ca să are delay. Hai la aia de la Hai la altă bancă, bă, hai la plajă. Hai primul care apucă robul. Nu mai ai locul. Hai la plajă, la plajă. Acolo la Hong La plajă, la plajă. Gata, e liberă plaja, haide să veniți aici. Haide să rămânem la plajă aici. Nu vine ăla. A murit dracu, a venit și a murit dracu patina. Mă. Rapa dunga dunga. Adrian, la capul că aici e acolo. O voce arabească pe aici, dacă e, dacă nu e la culcare. Atențiune! Aua! Ca idee! Sus turcule! Direct originalul! Uite, caca! Am acolo. Da, e. Bă, nu mine, bă, accent, putu-te. Auzi ce spune! Dă-te că vine Najab. Marosani, miliardari, miliardari! Băi, nu vă mai dați șoanțe de întrevuiri. Mușteria, mă mănânc. Haide bă, haide să mergem toți la PD, hai toți în față la PD. Se nu dai și mie trip. Hai toți în față la PD, ne strângem acolo. Și care l-am încercat-o sau doamna forțele NATO. Noi venim cu tancurile, noi venim cu neamurile, noi venim. Bancă la PD? Dorinei! Ia-mă și Nu mă, pe haideți Dorinei! toți în față la PD și după aia. Ca să omoară spionare pe ăsta. Iar ridică un pic la Dă-mi dracu de mamă! vostru normal, e distracție cu metrei. Și eu, și eu. Spune cu metru din inima lui. Suntem singura familie din țara asta, cea mai unită familie, care nu știm să ne dividem între noi. Adevărul adevărat. Să rămână cu mătură pe... Păi haideți bă, care ați mai rămas, hai să facem post de la PD aici. Pe scările astea la PD. Auzi, gata, ești. Da, bă, să-mi iau și eu. Băi, minion, dă știu. Alexia, pleacă de aici, va continui.
Bă, Andrei, îți vreți dacă e punctele vorbi, mă? Băi, nu mai face rău pe... Puta autocarul! Cuvântul lui Ioan Alvițaru, familia lui toată. Și pentru Bănăr Nicolița al nostru. Și pentru Cosmin Posu. În primul rând pentru toți prietenii care sunt alături de familia noastră, Chira. Și pentru toată familia asta. De la Bujor Chira să rămână pentru toată familia Chira și pentru copiii lui Florin Sala. Și refrenul vostru, numărul 1. Voi veniți cu tancurile, noi venim cu neamurile. Sunt chiranii, sunt chiranii, parosanii, parosanii. Voi veniți cu tancurile, noi venim cu neamurile. Voi veniți cu tancurile. Așa cum a dat și cu metrii mei, familia mea, Albert și Robert, Rafael, Victorașu, care am și eu două vorbe separime, separat de la cumătru. Albert să rămână la copiii lui. Pentru neamul ăsta al nostru, câteva vorbe pe secundă, dar vreau să ne distrăm. Secunda! Hai! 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 Rafaele, se vă reprezintă pe toți! Albert, Robert, Victorașu, Ochios, Litrașu, toată lumea într-un cuvânt! Familia Pisoi să rămână lor care respectă Florin Sala! Și Sus, bă! Hai să... Mamă, Selo, ce mai trădat. ușor șmecher să Luați cover, băi! e mai greu să te menții. Nu-i ușor șmecher să fii, e mai greu să te menții. Noi ne-am menținut mereu și ne-am condus tot mereu. Ne punem spate în spate, dăm dușmanii noștri. Aurel, auzi ce spune? Avalanșă de bani, de la Albert. Haideți, bă, toți în gel. La bulă. Aurel, Facem o poză și în gel. pentru David. Auzi ce spune? Bă, hai dați că mai am câteva priori care vor să... Nu, da. Dar nu ești. Haideți toți aici pe scări. Ele soarele pe cer, talentul să nu vă fac de rușine. Pentru Maru, pentru Maru, pentru Maru, pentru Maru, introducerea mare. O puc să mai încor? O puc să mai încor? O puc să mai încor? Da, hey, piticule, da, hey, piticule, da, hey. Și da, mamule! Nu vă mai puneți cu mine, să nu vă fac de rușine, că voi știți valoarea mea. N-am dat-o la nimeni. Eu cu doba m-am născut cu sânge rece,
Și peste mine nu se trece, și peste mine nu se trece, că eu sunt literă de lege. Eu am născut cu sânge rece, și peste mine nu se trece, și peste mine nu se trece, că eu sunt